Bine ați venit la Dr. Dre Channel. Eu sunt Dr. Dre și astăzi o să facem un experiment marca Dr. Dre. Ce se întâmplă aici? Avem o bucată de aluminiu subțire. Am uitat grosimea, scria pe el pe undeva, dar nu mai scrie. Și avem aici două aripi de oțel. Acum, după capul meu, oțelul e mai dur decât aluminiu, mai ales că e gros și gata, ondulat așa frumos. Și mă gândesc eu să-mi fac o aripă pe față la G-Booster, că toată lumea a râs de ea, presând acest aluminiu între aceste aripi de oțel, adică așa. Asta mă gândesc eu să fac. Nu știu ce o să iasă și speranța moare ultima, așa că na, trebuie să pregătesc presa. Ok, presa este pregătită pe nivel. Pun aici un cub de lemn, aripa care o să fie mulajul de jos și adăugăm aluminiu plus oțel. Să mai ridic asta. Așa. Acum o potrivesc pe mijloc și începem să presăm să vedem ce iasă. Interesant. E posibil să meargă. După mai multe presări a ieșit așa. Are un oarecare punct de plecare. Are niște întărituri, ca să zic așa. E mult mai puțin flexibil decât asta. Ia uite asta cum se bălângăne. Și asta e fixă. Acum urmează să îi aprofundez aceste șanțuri cu o daltă și un ciocan. Mi-a venit o idee mai silențioasă. Pun asta aici, pun dalta aici, presez din aproape în aproape. Am făcut peste tot, acum hai să-i dau și asta jos, că nu mă mai ajută la nimic, tot am zgâriat tot. Totuși parcă aș mai aprofunda puțin adâncimea de pe mijloc, mi se pare că nu e destul de solidă. Cred că o să turtez tubulara asta de 13 pe toată suprafața așa. Da, am terminat. Arată bine, are o structură mai bună acum. Mai trebuie să rotunjez marginile astea. Să le iau tot așa manual. Cam las urme pe ea. N-are nimic. Inevitabil o să facă niște cute din astea la un moment dat. Uite așa. Am pilit aici puțin așa cât să fac adâncitură și am fost aseară și am bătut la aripa asta, dar am bătut cu ciocanul pe care l-am eu deja cu cap plat. Așa, nu e ce trebuie. Dar a început să prindă o oarecare formă. Uite, dacă ne uităm așa. Uite, se vede că e bătută toată. Așa că am fost azi și am luat aceste 6 cuburi, că ăsta cred că și-a trăit viața. Și am luat acest ciocănel pentru bijuterii, cred că e. Un cap de care îmi trebuie mie pentru aripă. Eu ce frumos e. Cam micuț, da, face treaba. Am mai luat și un aracet, o să lipesc toate astea, după care decupez în ele ca să-mi fac o formă de aripă să pot să bat. Ok, e suficient, restul o să prindă formă în timp ce bat cu ciocanul în ea.
Crap. Ok, aici nu deranjez pe nimeni. It's hammer time. Și-a pierdut toate formele. Bine, și s-a și rupt aici. Dar era evident că nu o să pot să fac o aripă perfectă fără aparatură profesională. Eu acum asta e un proiect, e do it yourself ce fac aici. Așa că m-am răzgândit, nu o să mai fie asta singura aripă, o să-i pun niște acoperișuri, așa. O să-i pun niște protecții. Astea sunt niște aripi de plastic, un plastic foarte subțire, sunt moi și nu o să reziste doar ele, așa că nu pot să le pun, dar având aluminiu pe dedesubt, pe unde sare mizeria, petrișul, etc., asta o să reziste mult și bine, așa că o să fac din două aripi din astea o singură aripă. Uite așa, frumos. Ce bine că am dat cu delta pe aici ca să știu pe unde să decupez acum. Așa. Am prins aripile astea între ele cu niște distanțiere aici, așa, între un deget, ca să fie pe mărimea roții mele de 12 inch. Iar acum aluminiul ăsta va veni în interior pentru a proteja plasticul. Și opresc filmarea aici, continuăm când e gata cu instalarea pe roată. Ok, după multe teste am reușit. Avem aici prima variantă pe care am încercat să o fac de prindere pentru aripa. Am vrut să o pun pe interior, dar după cum o să vedeți sunt foarte multe chestii aici. O să mă încurc în ele dacă fac asta. Plus cablu de frână, e complicat ce am vrut să fac prima dată, deci n-a mers. Asta este oțel. A doua, am încercat să o fac pe exterior dintr-o bucată de aluminiu ca să văd un mulaj și ăsta mi-a reușit, deci asta vine cam așa. Doar că e aluminiu, e moale, a trebuit să cumpăr tot oțel, dar mai mare. Și asta este varianta finală de bracket. Asta o să vină pe aripă, pe exterior, prins într-un suport de aripă de piuliță. Gata, aripa nouă e montată. Acum hai să le dăm jos pe astea de care are toată lumea. Aici trebuie să schimb modelul de șurub. Cursa e suficientă până aici, dar cu șurubul ăsta atinge puțin, așa că altă dată schimb șurubul, în rest e gata.